2020 nu va fi unul de care ne vom aduce aminte, având sentimente frumoase. Până și Moș Crăciun a ajuns la spital cu virusul COVID-19, iar sărbătorile de iarnă sunt practic anulate de măsurile de restricție și carantină. Sfera politicii a fost și ea la fel de complicată după cum este situația sanitară, iar epidemia autoritarismului, incompetenței și impertinenței a afectat grav mințile decidenților politici în multe țări. Să menționăm doar câteva exemple concludente. Președintele Trump a desfășurat un adevărat asalt asupra democrației americane, insistând până în pânzele albe asupra minciunii că i-a fost furată victoria în alegerile prezidențiale, în pofida unor evidențe irefutabile și subminând în consecință încrederea în procesul electoral. Uniunea Europeană se află într-o criză existențială și aceasta nu doar datorită unui Brexit care va afecta ambele părți, ci și statelor membre din Europa Centrală și de Est, care sfidează principiile pe care a fost construită Uniunea, statul de drept, democrație, independența justiției și a mass media. Continuă represaliile dictatorului Lukashenko împotriva poporului belarus și tentativele de asasinat împotriva politicienilor de opoziție în Rusia. Războiul în Karabahul de Munte a lăsat în urmă mii de morți, iar cel din Donbass devine un conflict înghețat cu repercursiuni grave asupra securității europene. Am putea spune că paharul poate fi pe jumătate gol sau plin, în funcție de temperamentul și optimismul persoanei. S-ar putea să fie și așa. Dar să sperăm totodată că la anul politicienii pe care îi alegem să aibă un comportament mai adecvat, iar Moș Crăciun să fie sănătos și să aducă bucurie în casele oamenilor. Sunt Iulian Fruntașu. Începe emisiunea Conexiuni, ultima în 2020. În Statele Unite, 2020 a fost anul alegerilor prezidențiale, iar lupta pentru fotoliul de la Casa Albă s-a dat pe fondul pandemiei, care a întrecut orice recorduri. Victoria democratului Joe Biden urmează să aibă impact mondial după o perioadă de 4 ani în care președintele republican în exercițiu Donald Trump a promovat mesajul America înainte de toate și a înrăutățit simțitor relațiile cu țările Uniunii Europene, după ce a retras Statele Unite din câteva acorduri internaționale. Trump a încercat să conteste, dar fără succes, înfrângerea suferită în alegeri. Dar până la urmă, colegiul electoral a confirmat victoria lui Joe Biden, procurorul general William Barr a demisionat, iar republicanul Mitch McConnell, liderul majorității în Senat, l-a recunoscut pe candidatul democraților învingător al alegerilor. Toată lumea așteaptă acum de la Biden să schimbe politica internă, dar și externă pe care a promovat-o Trump. Președintele ales l-a criticat permanent pe rivalul său republican pentru subminarea democrației și transformarea SUA într-o țară autocrată. Biden își propune să întărească democrația americană, dar nu-i va fi ușor în condițiile în care republicanii și-au consolidat poziția în mai multe state în care vor avea mână liberă să retraseze hotarele districtelor electorale. În planul relațiilor internaționale, lucrurile par și mai complicate. Revenirea SUA la respectarea unor acorduri abandonate de Trump și refacerea relațiilor transatlantice sunt obiective mai ușor de atins. Potrivit analiștilor, cele mai dificile vor fi relațiile cu autoritățile de la Beijing, Moscova și Ankara, care promovează o politică autoritară și expansionistă și care văd în procesul de extindere a democrației un pericol pentru propriile regimuri. În orice tentativă de a promova democrația în lume, administrația Biden va avea nevoie de partenerii europeni din NATO, de cei care cheltuie suficient pentru apărare, care nu construiesc Nord Stream-uri și care nu instalează echipamente 5G din țări autoritare. Restabilirea Americii la nivelul administrației lui Obama nu este nici posibilă și nici dezirabilă. SUA trece printr-o criză profundă, mai mare decât pandemia COVID-19, care a omorât peste 300.000 de cetățeni. Modul în care Washingtonul, sub administrația lui Biden, va ști să gestioneze provocările interne și externe, va determina nu doar gradul de democrație în Statele Unite, ci și stabilitatea globală și ordinea internațională. Vom discuta în această seară, după cum o facem în fiecare seară duminică, cu invitatul nostru permanent, domnul Iulian Groza. Bună seara, Iulian! Bună seara tuturor! Este o emisiune de totalizare a anului. A fost un an foarte complicat. Am urmărit ce s-a întâmplat în Statele Unite pe parcursul anului. Discuției noastre se alătură domnul Aurelian Crăiuțu, profesor de la Universitatea Bloomington, Indiana. Bună seara, domnule Crăiuțu!
Bună seara. Ne pare foarte bine că sunteți în această seară cu noi. Avem foarte multe întrebări, dar foarte puțin timp. Vreau să-l citesc puțin pe președintele ales Biden, care a spus următoarele: în lupta pentru sufletul Americii, democrația a câștigat. Tot dânsul a zis că flacăra democrației a fost aprinsă cu mult timp în urmă în această țară și că nimic, nici măcar o pandemie sau un abuz de putere, nu poate stinge această flacără. Întrebarea este totuși: în ce măsură președinția lui Trump acești 4 ani a afectat sau nu a afectat sistemul politic american? Și dacă a afectat, în ce mod? Se poate răspunde la întrebarea dumneavoastră în ambele sensuri. În primul rând, cred că toată lumea a văzut cu ochii limpezi ce a însemnat 4 ani cu președintele Trump la timonă. Vești constante, tweets care au emanat de la Casa Albă cu vești care au fost cele mai multe ori false, incitare la violență, incitare la aproape nesupunere civilă în anumite cazuri și o politică economică destul de incoerentă. Cel mai grav însă anul acesta a fost felul în care administrația Trump a gestionat pandemia COVID-19. Din acest punct de vedere este o catastrofă, este un bilanț total negativ. America a ratat șansa de a gestiona această criză așa cum trebuia. Și din acest punct de vedere, misiunea pe care președintele Biden o are în anul următor și în anii care vor urma, va fi una dificilă, dar este o prioritate care, într-un fel, va decide soarta administrației Biden. Dacă pandemia va fi pusă sub control repede și în mod competent, atunci imaginea Americii față de ea însă și în lume se va îmbunătăți. În plan internațional, sigur că e prea devreme să vorbim, însă moștenia administrației Trump este una foarte contestată. Slăbirea alianței nord-atlantice, relațiile conflictuale cu China, care de fapt au adus un prejudiciu economic Statelor Unite, în primul rând, fermierilor din centrul Americii care au pierdut, și o gestionare destul de neclară a relațiilor cu Rusia, ultimul eveniment fiind declarația președintelui Trump, care a spus că nu este sigur că atacul cibernetic la adresa Americii ar fi venit din partea Rusiei, la doar o zi după ce secretarul de stat Mike Pompeo a declarat că Rusia este mai mult ca sigur sursa acestor atacuri cibernetice. Deci o politică incoerentă, mesaje incoerente și o incertitudine totală legată de pandemia care ne afectează pe toți. Domnul Curețu, dar în ce măsură Biden astăzi arată că se pregătește pentru a gestiona această criză pandemică în Statele Unite? Și ce puteți spune de măsurile anunțate deja, acest plan pe care l-a prezentat? N-am urmărit foarte atent detaliile politicii pe care administrația președintelui ales Biden o va urma în această privință. Este aproape clar că va exista o perioadă de 100 de zile în care președintele ales Biden va cere tuturor să continue să păstreze aceste măsuri de protecție, păstrarea măștii, și va îndemna la vaccinarea populației. În Statele Unite există un procent destul de mare de oameni care vor refuza să fie vaccinați din motive diferite. Unii din motive, să zic așa, religioase, alții din motive politice. Și aici cred eu că administrația Biden va întâmpina greutăți să convingă o bună parte a populației să urmeze aceste măsuri. Ori din acest punct de vedere, un acces mai mare pus pe agențiile federale, care vor trebui să gestioneze foarte atent distribuirea vaccinurilor către state, către localități, va fi, cred eu, o prioritate deja anunțată a administrației Biden. Domnule Crăiuță, ne interesează ce se va întâmpla cu ambele partide în continuare.
Domnul Biden a fost foarte, știu, înțelept pentru a forma un cabinet reprezentativ. În același timp există și acest grup progresist în cadrul Partidului Democrat. Senatoarea Elizabeth Warren, este și trupa Alexandria Ocasio-Cortez, care solicită măsuri și politici foarte progresiste, de la salariul $15 pe oră, iertarea datoriilor studenților și tot așa. Deci ce se întâmplă și ce se va întâmpla în cadrul Partidului Democrat și ce se va întâmpla în cadrul Partidului Republican? Este tot o întrebare foarte interesantă. Vă propun să începem cu Partidul Republican, pentru că în clipa de față este partidul care are nevoie, cred eu, de o curățare, de o reconsiderare a propriilor opțiuni. Este un partid care a fost complet prins în mrejele lui Donald Trump. Un partid care a renunțat practic să aibă o platformă politică în vară la convenția partidului pentru a susține acest cult al personalității președintelui Trump. Deci e nevoie ca în sânul partidului vocile moderate, vocile rezonabile să se îndepărteze încet, încet de atracția și de, cum să spun, de șantajul pe care președintele Trump și alegătorii și sprijinitorii săi îl vor pune asupra reprezentanților locali. Se spune că există o bună parte din electorat care va continua să susțină pe președintele Trump. În clipa de față, aproape 60 de milioane din alegătorii Partidului Republican cred că alegerile au fost fraudate. Este un procentaj enorm care spune foarte mult, aproape 70% din cei care au votat pentru republicani. Ori un partid nu poate merge înainte cu un astfel de procent de suporte care cred că alegerile au fost fraudate. Acest lucru este paradoxal cu atât mai mult cu cât alegerile au consemnat victorii importante pentru republicani la nivelul statelor, exact, și localităților. În multe adunări legislative la nivelul statului, republicanii și-au consolidat puterea. Ori din acest punct de vedere, cred eu că e nevoie de de o revenire la rațiune, o revenire la, la fapte. Nu trebuie să uităm că republicanii au fost un partid foarte rezonabil în anii 60, când au susținut importante inițiative legislative. E nevoie ca partidul să-și revină la forma aceea. Dacă o va face, nu vă pot spune. Însă un lucru este foarte clar. Alegerile din 2020 au consemnat într-un fel sfârșitul unei tendințe care a început cam în anii 1980. De atunci, cele două partide, Partidul Republican și Partidul Democrat, și-au schimbat electoratul. Astăzi, în mod paradoxal, Partidul Republican este sprijinit de oameni de jos, cu venituri modeste. În mod interesant, democrații au câștigat 57 dintre cele mai, dintre primele 100 de departamente din Statele Unite, districte din Statele Unite, din punct de vedere al veniturilor, ceea ce este mai mult de jumătate. Iar Partidul Democrat a devenit într-un fel partidul elitelor, partidul sprijinit de Wall Street, partidul sprijinit de universități, de universitari și așa mai departe. Ori această rebalansare va avea efecte pe termen mediu, în sensul că Partidul Democrat va trebui într-un fel să revină la oamenii de jos, la clasa muncitoare, cum se spune. Deși care va fi conexiunea, care va fi dinamica puterii între establishmentul Partidului Democrat și aceste grupuri progresiste pe care le-am menționat, și Elizabeth Warren și Ocasio-Cortez? Există aici o alternativă. Fie pui accentul pe politica identităților, și atunci mergi pe linia aripilor nu extremiste, radicale în sânul Partidului Democrat, sau pui accentul pe clasă, din nou, accentul clasic pe politica de clasă. Deci e nevoie ca politicile economice la administrației Biden să aibă un efect concret asupra modului de viață al oamenilor la firul ierbii. Ori, din acest punct de vedere, cred eu că sunt anumite măsuri care pot fi trecute în Congres în anii următori și cred că, din acest punct de vedere, democrații au oarecum un avantaj, pentru că aici este marea luptă asupra asigurărilor medicale. Republicanii n-au avut până în clipa față niciun fel de plan alternativ
în această privință. Și aici cred eu că importanța moderaților din sânul Partidului Democrat va putea fi decisivă, pentru că nu e nevoie să treci la un sistem de asigurare universală plătit de stat, ci e nevoie de a găsi oarecum moduri alternative în cadrul actualului program de asigurări medicale trecut în anul 2010 sub administrația Obama. Domnul Crăiețu, urmărind intrica în ghilimele cu privire la momentul când președintele Trump va recunoaște alegerea lui Biden, totuși mai avem o altă intrigă mult mai importantă probabil pentru viitorul Statelor Unite, este lupta pentru Senat în Georgia. Care este starea de lucru la moment? În sensul în care cine este creditat mai mult cu câștig în aceste alegeri anunțate pe 5 ianuarie în Georgia? Alegerile vor fi foarte importante pentru că în clipa de față raportul de putere în Senat este 50 republicani, 48 democrați. Aceste două locuri care sunt în Georgia vor decide cine va avea supremația, pentru că vicepreședintele este președintele Senatului și are votul decisiv în cazul în care există o egalitate de 50-50. Cei doi candidați republicani sunt vulnerabili în clipa de față, dar totul va depinde în Georgia de mobilizarea la vot. Dacă democrații vor reuși să aducă la vot același număr de oameni care au votat în alegerile prezidențiale din noiembrie, în mod surprinzător, o bună parte a populației de origine asiatică, atunci democrația au șansă să împingă. În mod tradițional, la aceste alegeri, cum se spune, run-off elections, mobilizarea la vot a fost mai mică de partea democraților. Însă, în clipa de față, miza este foarte mare. Acum trebuie spus și următorul lucru. Cei doi candidați democrați sunt și ei vulnerabili din anumite puncte de vedere, pentru că acolo retorica este democrații vor să ne impună o variantă socialistă de economie și au legături cu socialiștii din America Latină. Și din acest punct de vedere, retorica socialismului va juca un rol important în mobilizarea electoratului de dreapta acolo. Deci, în clipa de față, cred eu, șansele sunt cam 50-50%. Va depinde foarte mult de mobilizare la vot și din acest punct de vedere atacurile președintelui Trump la adresa alegerilor s-a putea să demobilizeze o parte a electoratului. În mod paradoxal, președintele Trump a spus că alegerile au fost fraudate și atunci întrebarea este de ce să te duci la vot din nou dacă alegerile au fost fraudate odată. Vor fi fraudate și a doua oară. Deci acest efort de delegitimizare a legitimității alegerilor conduse de altfel de oficiali republicani, cred eu că este un fel de autogol pe care republicanii și-l dau în clipa de față. Domnul Crăiuțu, vă mulțumim foarte mult că ați fost în această seară cu noi. Vă dorim să fiți sănătos și să ne revedem și la anul. Sărbători cu bine, vă mulțumesc și eu. O seară frumoasă să aveți. O discuție foarte interesantă, sperăm să o continuăm și la anul. Este foarte important ce se întâmplă în Statele Unite și întrebarea ta, cine va câștiga Senatul, este extrem de importantă, pentru că de asta va depinde pe cât administrația Biden va reuși să implementeze reformele sau toate reformele pe care și le propune. Acum însă propun să urmărim în continuare ce se întâmplă și la nivelul instituțiilor europene. ...2020 va rămâne în istorie ca anul care a schimbat omenirea mai mult decât al doilea război mondial. Pentru Europa se anunța anul Brexitului, dar pandemia care a lovit grav țările blocului comunitar a umbrit problemele ce au urmat după ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană. Iar 2020 a devenit anul coronavirusului în întreaga lume. Din cele peste 1,6 milioane de decese provocate de coronavirus, peste un sfert s-au înregistrat pe bătrânul continent, iar Italia a depășit record după record la numărul de infectări și morți. COVID-19 a testat în același timp unitatea și solidaritatea umană, așa cum nimeni nu-și putea imagina pe 1 ianuarie 2020. După primul deces anunțat în Franța, maladia s-a extins rapid și a cuprins rând pe rând toate statele europene. Nimeni nu a scăpat neatins. Ceea ce a urmat putea face parte dintr-un scenariu science fiction de groază. Cetățenii din cele mai multe țări s-au repatriat, avioanele au rămas la sol, granițele s-au închis, iar solidaritatea umană părea să dispară. Între frontiere au fost prinși oameni care încercau să ajungă acasă, iar asta
arestare a luat câteva zile în loc de câteva ore. Imaginile terifiante cu gropile comune, cadavre în saci de plastic și camioane care transportau morții au făcut înconjurul lumii. Europa s-a închis rapid și fiecare a încercat să găsească o variantă de supraviețuire. După o reacție greoaie și fără direcție, Uniunea Europeană și-a regăsit cadența. Germania a sărit în ajutorul Franței, România a sărit în ajutorul Italiei și Republicii Moldova. Au început schimburile de mesaje între liderii europeni. Au fost deblocate fonduri de mii de miliarde pentru a contracara închiderea afacerilor, dispariția turismului, pierderea a milioane de locuri de muncă. Și dacă nu erau suficiente motive de îngrijorare, 2020 a fost și anul în care copiii teribili ai Europei, Polonia și Ungaria, sprijinite de Cehia și Slovacia, au refuzat inițial să adopte bugetul Uniunii Europene, nemulțumite că acordarea unor fonduri europene urmau să fie condiționate de respectarea statului de drept. În cele din urmă s-a ajuns la un consens, însă Uniunea Europeană rămâne să înfrunte marea problemă privind semnarea unui acord cu Regatul Unit privind regulile comerciale după Brexit. Premierul britanic Boris Johnson a încercat și el să revină la înțelegerile cu Uniunea Europeană, asupra cărora s-a convenit la începutul anului, dar o despărțire amiabilă cu un acord pare tot mai departe de a deveni realitate. Cu două săptămâni înainte ca Marea Britanie să înceteze respectarea regulilor comerciale cu Uniunea Europeană, la intrarea în portul englez Dover s-a format un rând de camioane de peste 30 de kilometri, semn că multe companii se grăbesc să-și facă rezerve de mărfuri. În 24 de ore prin port au trecut peste 10.000 de camioane. Un nou acord înainte de Revelion ar îmbunătăți situația. Însă, potrivit declarației președintelui Comisiei Europene Ursula von der Leyen, după ultima discuție cu premierul britanic Boris Johnson, în ciuda progreselor, au rămas dezacorduri mari, în special în domeniul pescuitului. Europa este din nou în lockdown, doar că acum Parlamentul European a aprobat bugetul UE de 1,8 trilioane de euro și a deschis în acest fel calea pentru finanțarea programelor cheie în următorii 7 ani. Noul buget include fonduri suplimentare în valoare de 15 miliarde de euro pentru principalele 10 programe ale UE, care vor stimula lupta împotriva coronavirusului și vor oferi oportunități generației următoare. 11 miliarde de euro vor fi din amenziile plătite de întreprinderile care nu vor respecta normele UE în domeniul concurenței. Alte 4 miliarde vor fi luate din realocări și marje prevăzute în cadrul financiar multianual. Dar cel mai important pentru întreaga populație este că vaccinarea în toată Uniunea Europeană va începe pe 27, 28 și 29 decembrie. Vom discuta subiectul Uniunii Europene împreună cu invitatul nostru, domnul Robert Lupițu, redactor șef la Calea Europeană. Bună seara, Robert! Bună seara, mulțumesc pentru invitație, mă bucur să fiu azi dumneavoastră. Da, bună și seara pare, și colegului de platou. Ne pare foarte bine că ești cu noi în această seară. Este o emisiune de totalizare, așa, este ultima emisiune a anului. Spune-ne, te rog, care au fost cele mai mari provocări și care continuă să fie cele mai mari provocări pentru Uniunea Europeană în 2020? E un an asupra căruia a face un bilanț cât se poate de provocator. În primul rând, datorită sau din cauza densității lucrurilor și evenimentelor care s-au întâmplat și care s-au mișcat cu velocitate fără precedent. Cred că principalele provocări rămân cele foarte bine sintetizate în sincronul pe care l-ați prezentat adineauri. Da? Vorbim de o lipsă inițială de solidaritate și o lipsă de pregătire până la urmă a țărilor membre ale Uniunii Europene cu privire la o potențială pandemie, care, iată, nu mai este potențială, ci este o certitudine și ne afectează viețile și mersul nostru, nu doar din punct de vedere social și economic, ci și din punct de vedere al ideilor noastre de bază și a valorilor de bază. Apoi am asistat la o repliere foarte importantă, care a dus la o deblocare a unui sprijin financiar fără precedent, pe baza unor, să le spunem, înțelegeri și acorduri și dovezi de compromis și consens între statele membre, privind un buget finanțat din multiple surse, fie că vorbim de contribuțiile statelor membre, care au crescut un pic, nu aproape 1,07% din venitul național brut, vorbim de propriile resurse, vorbim de noi taxe care vor apărea, poate pe digital, pe plastic, foarte importante, vorbim de o asumare a Comisiei Europene de a garanta împrumuturi pe piața internațională pentru statele membre, pentru toate statele membre, acele numite idei de eurobonduri, coronabonduri, care
vom vedea în ce formulă vor fi ele aplicate. Vorbim de, deja le putem numi eternele provocări, Ungaria, Polonia și Brexit. La Ungaria și la Polonia nu m-aș gândi numai din perspectiva statului de drept și a respectului sau mai degrabă a coliziunii cu instituțiile UE în ceea ce privește valorile fundamentale, ci m-aș gândi și la alte exemple foarte importante, cum ar fi relația apropiată pe care Budapesta o are, de exemplu, cu Federația Rusă, sau în cazul Poloniei, mult instituitul blocaj cu privire la obiectivele climatice, un blocaj care, iată, iar după un an de negocieri, a fost închis la Consiliul European de săptămâna trecută. Vorbim de interminabilul Brexit, această epopee care riscă să ne aducă în fața unui 1 ianuarie 2021 fără acord privind viitoarea relație comercială, cu o situație în care am putea să ne regăsim în ideea că relațiile comerciale dintre cele două părți vor fi guvernate, vor fi gestionate de către regulile impuse de Organizația Mondială a Comerțului. Aș insera aici și faptul că zilele trecute guvernul de la București a lansat o pagină oficială pe domeniul guvernamental cu privire la Brexit și ce impact va avea Brexitul pentru oamenii de afaceri, pentru economii, pentru cetățeni, din perspectiva locurilor de muncă, în principal, nu? Și din perspectiva schimburilor comerciale. Însă, în ciuda acestor momente foarte delicate, și apropo de Brexit, chiar în urmă cu o oră, negociatorul șef al Uniunii Europene, Michel Barnier, a transmis câteva mesaje pe Twitter, arătând încă o dată angajamentul ambelor părți de a continua negocierile, deși știm foarte bine, Parlamentul European s-a pronunțat într-o declarație politică a liderilor săi la finalul acestei săptămâni, joi și vineri, prin care solicita ca până pe 20 decembrie, adică până astăzi, să existe un acord pentru ca Parlamentul să se poată reuni într-o plenară extraordinară, probabil pe 28 sau 29 decembrie, pentru a ratifica un potențial acord comercial. Însă, dincolo de acestea, anul se încheie cu câteva vești bune și câteva momente importante pentru Europa, care va păși, iată, în mai puțin de două săptămâni, în 11 zile, într-un nou deceniu. Pentru că 1 ianuarie 2021 reprezintă intrarea lumii internaționale într-o nouă decadă, una în care ne confruntăm cu foarte multe provocări. Însă, în ce ține de Uniunea Europeană, merită să subliniem acordul fără precedent pentru acest buget de 1824,3 miliarde de euro, compus din cadrul financiar multianual și din fondul de redresare, din care România, de pildă, va beneficia de 79,9 miliarde de euro, și arată încă o dată ce șansă istorică este aceea să fii parte a acestei familii unite europene, numai dacă ne gândim iarăși la exemplu vaccinurilor. România, vreau să te întreb cum își propune România, începând cu anul viitor, să valorifice acest buget pentru redresare a economiei. Știm foarte bine că negocierile pentru crearea noului guvern practic sunt finalizate. Urmează probabil să în viitoare să fie anunțat și cabinetul de miniștri și să fie și numit guvernul. Cum crezi nou guvern? Care sau pe ce va pune, în primul rând, accent în viitor apropiat? Bun, dincolo de faptul că merită subliniat că este o oportunitate, cred eu, istorică, și cred că este ultimul tren pentru ca România să nu mai piardă eternul pariu cu modernitatea și cu modernizarea sa, această șansă financiară. Dincolo de aceste aspecte, m-aș uita un pic la ce s-a întâmplat în ultimul an și cred că fără a energiza sau fără a injecta zone de optimism sau pesimism, și mai degrabă de chestiuni factuale, de realism până la urmă. Ne-am uitat și noi la negocierile care au avut loc și probabil vom avea un guvern condus de un prim-ministru
actualmente ministrul interimar al finanțelor, Florin Cățu, care în perioada acestui an, în diferite reuniuni ale Ecofinului, nu, reuniunile miniștrilor europeni de economie și finanțe sau în zona de Eurogrup extins, în care intră și statele membre care nu fac parte din zona euro, s-a negociat și s-a discutat foarte mult despre aceste pachete de salvare, despre diferite mecanisme și reforme care pot fi făcute la nivel financiar european pentru ca statele membre să beneficieze de astfel de fonduri. A subliniat faptul că vom avea o coaliție guvernamentală, în principal PNL, USR Plus, din care fac parte doi dintre cei trei negociatori ai Parlamentului European pentru mecanismul de redresare și reziliență, mecanism de 672,5 miliarde de euro, din care România va beneficia de undeva la 30,5 miliarde de euro. E vorba de eurodeputatul PNL Zigfrid Mureșan și eurodeputatul USR Plus Dragoș Pâslaru. Deci ei au fost co-negociatori din partea Parlamentului European în negocierile cu președinția germană. Deci cred că din perspectiva asta avem și un context potrivit din punct de vedere al resursei umane politice, în sensul că oamenii aceștia care vor participa într-un fel sau altul la întreg arcul guvernamental au negociat aceste dosare, au negociat aceste programe. Categorii trebuie să separăm un pic lucrurile, trebuie să gândim cadrul financiar multianual din perspectiva celor 7 ani și probabil încă 2, pentru că se va păstra regula N plus 2, deci iată, poate vom merge până spre finalul deceniului, cu undeva la 46-47 miliarde de euro pe partea aceasta. Să nu uităm că mai avem bani de absorbit de pe actualul exercițiu financiar, pentru că este la fel aceeași regulă și vom avea până în 2023. Însă m-aș apleca un pic asupra planului de redresare, pentru că are o fereastră limitată până în 2023. Și cred că va trebui dat un imbold cât se poate de clar. Sper să se încheie până în aprilie toate discuțiile la nivel tehnic cu Comisia Europeană și Planul Național de Redresare și Reziliență, indiferent cum va arăta el, să fie aprobat. Este nevoie de infrastructură, asta în mod clar. Este o șansă pe care aș compara-o foarte pe scurt, așa un pic anecdotic, șansa pe care am avut-o de a deveni o țară foarte puternică din punct de vedere digital și din perspectiva internetului, pentru că atunci când infrastructura de bandă largă a apărut în Europa, noi fiind la început, totuși am primit această infrastructură nouă. Ce încerc să spun este că dacă toți suntem într-un decalaj istoric de dezvoltare în ce ține de infrastructură, contextul actual ne va ajuta să creăm culoare de infrastructură bazate pe noile priorități europene foarte importante, nu Green Deal, Pactul Ecologic European și de ce nu și zona de digitalizare. Cred că va fi o fereastră de oportunitate și pe acest centru pentru securitate cibernetică, care va fi găzduit la București și care va gestiona. Este o reușită Europa. Și chiar vreau să remarc acest lucru. Este o reușită a României, da, și da. Felicitări pentru toți românii. Dar, Robert, aș fi vrut puțin să vorbești mai mult despre această mantră, dacă pot spune, a Comisiei, Acordul Verde European și tranziție digitală, pentru telespectatorii noștri, dacă ai putea să explici mai exact. Bun, aici este clar că Uniunea Europeană și-a stabilit ca țintă anul 2050 să atingă neutralitatea climatică, practic să eliminăm în totalitate nu emisiile de gaze cu efect de seră. Chestia aceasta are un efect cât se poate de important și pe termen mediu și lung pentru toate statele membre, dar în principal pentru cele care au aderat la Uniunea Europeană după căderea cortinei de fier. Nu, pentru că industria, de exemplu, din România, dar și din alte state din regiune, este o industrie, să spunem, îmbătrânită, dificil tehnologizată sau retehnologizată, care poluează. Și, prin urmare, în aceste chestiuni, avem o oportunitate să ne recalibrăm, să zicem, prioritățile industriale și, până la urmă, poziția noastră ca, în ce privește România, de pildă, poziția noastră ca actor regional, economic semnificativ, pentru că România, de pildă, va beneficia de undeva la 2 miliarde de euro prin Fondul pentru o Tranziție Justă, menit să ajute nu această tranziție către o neutralitate climatică, dar în egală măsură România, alături de toate celelalte state membre, într-un sfârșit la Consiliul European din decembrie de acum, au fost de acord să accepte
reducerea gazelor cu emisiilor de gaze cu efect de seră până la 55% până în 2030. Dar aici este o victorie foarte importantă, faptul că este acceptată tehnologia de tranziție și este acceptată ideea că mixul energetic ține de competența națională. Ori este o oportunitate foarte mare pentru România din perspectiva asta să utilizeze gazul natural. Deși aici este o temă foarte importantă, nu, cu gazele din Marea Neagră. Vorbim de infrastructura pe care o construim, pentru că recent am finalizat brua, dar și din perspectivă, dacă privim în relația dintre cele două maluri ale Prutului, nu avem gazoductul Iași-Ungheni și nu apoi spre Chișinău. Deci avem astfel de infrastructură, ne mai trebuie materia, firește, care gazele în sine, pentru a juca un rol foarte important în această perioadă de tranziție ca actor care asigură stabilitate și un oarecare echilibru, și un foarte important, de fapt, echilibru în economia securității energetice. Dar, foarte pe scurt, e o oportunitate foarte mare, pentru că, cum spuneam, avem șansa, chiar dacă avem un decalaj de recuperat, avem șansa să ne mulăm pe aceiași parametri pe care o face întreaga Europa, adică inclusiv și Europa de vest. Firește că este o provocare, dar cel mai important este să înțelegem că aceste obiective fac parte dintr-un obiectiv măreț comun european și să conlucrăm împreună cu celelalte state membre în această privință, însă nu aș ignora nici subiectul digitalizării, pentru că suntem un actor destul de relevant și important și, Robert, de fapt, undeva la... Robert, ne pare rău, timpul a expirat pentru interviul nostru. Îți dorim sănătate și să ne revedem și la anul, să discutăm în continuare evoluțiile europene. Îți mulțumesc încă o dată și o seară cât mai frumoasă. Mulțumesc pentru invitație, numai bine, sărbători cu bine și multă sănătate. Multă sănătate. Toate bune. Da, este corect ce spune Robert despre Acordul Verde European, tranziția digitală și aceste oportunități pe care le are și România, dar și celelalte state membre ale Uniunii Europene. În continuare însă vă propun să urmărim ce s-a întâmplat pe parcursul anului 2020 în spațiul post-sovietic. '20 a fost un an greu pentru orice stat și președinte al lumii, deci Estul nu se putea simți prea bine. În luna martie, pandemia a dat peste cap și agenda politică a lui Vladimir Putin. În condițiile regimului de carantină impus în primăvară, președintele rus a organizat abia în vară referendumul care a adus modificările Constituției, ce-i permit să mai candideze de încă două ori la funcția de șef al statului. Apoi s-a văzut nevoit să amâne și parada militară de pe 9 mai de la Moscova, la care spera să-i găzduiască pe unii lideri occidentali. În schimb, omologul său belarus, Alexandru Lukashenko, a organizat parada militară tradițional pe 9 mai și a declarat că nu-l sperie nicio pandemie. Pandemie care nu l-a speriat pe Lukashenko nici când a început să-și aresteze proprii cetățeni care sunt în stradă de când ce a judecat victoria la alegerile prezidențiale și s-a reinstaurat președinte. Opoziția belarusă îl acuză de falsificarea rezultatului scrutinului. În vară, sute de medici din diferite regiuni ale Rusiei se adresau insistent președintelui pe rețelele sociale, cerând echipamente de protecție și banii promiși de autorități. Rusia se confruntă și cu proteste regionale față de politica lui Putin, cum sunt cele de la Khabarovsk, provocate de arestarea guvernatorului local. Dar tot Rusia este cea care, în urma înțelegerilor cu Turcia, căreia i-a vândut sisteme antirachetă, aproape că a scos-o din Alianța Nord-Atlantică. Ce-i drept, după reizbucnirea războiului armeno-azer la sfârșitul lunii septembrie, Turcia a susținut inclusiv militar Azerbaidjanul, în timp ce Moscova doar a asistat neputincioasă la înfrângerea aliatului său tradițional, Armenia. Pe principiul una caldă alta rece, președintele Putin s-a trezit că joacă potrivit tacticilor politice și electorale ale omologului său belarus, Alexandru Lukashenko. Acolo, analiștii au vorbit despre o încercare a președintelui belarus de a flirta cu Statele Unite pentru a-l determina pe Putin să renunțe la insistențele de a integra mai puternic Rusia cu Belarusul. Și în Georgia, protestele și luptele de stradă se țin lanț după alegerile parlamentare din octombrie. Rusia s-a remarcat în acest an și prin scandalul legat de otrăvirea opozantului rus Alexei Navalny cu o substanță chimică interzisă. Iar această agresiune, negată vehement de Putin,
Putin i-a făcut pe liderii occidentali să schimbe retorica în raport cu Moscova, inclusiv pe președintele francez Emmanuel Macron, care la începutul acestui an pleda pentru o politică mai conciliantă în relațiile cu Moscova. Ucraina a încercat să rezolve problema Crimeei, dar de la întâlnirea la Paris în formatul Normandia, la care au participat președinții Rusiei și Ucrainei în prezența liderilor din Germania și Franța, nu s-a ales decât cu două schimburi de prizonieri. Ucraina mizează acum mult pe susținerea financiară și militară a Statelor Unite, după ce democratul Joe Biden va prelua funcția de președinte. Inclusiv ONU a cerut Rusiei să-și retragă armatele din Crimeea. Dar Rusia nu se simte prea bine nici cu Biden președinte, după ce Putin și-a etalat în mod repetat sprijinul pentru președintele republican în exercițiu, Donald Trump. Putin arată cu degetul către pandemie, atunci când e vorba de probleme economice. Dar politica de învrăjbire promovată de Moscova, precum și ocuparea ilegală a Crimeei, au avut ca rezultat prelungirea sancțiunilor impuse de blocul comunitar, deși controversatul proiect Nord Stream 2 se pare că rămâne în picioare. În Rusia, anul politic 2020 aduce și discuțiile din presa internațională privind starea de sănătate a președintelui rus Vladimir Putin. În prezent, Rusia este a patra cea mai afectată țară de pandemie de coronavirus. Autoritățile ruse mizează pe vaccinul anticovid Sputnik V, pe care îl promovează insistent, dar pe care președintele rus Vladimir Putin încă nu l-a făcut, așa cum a procedat de exemplu regina Marii Britanii, care e mai în vârstă decât Putin cu peste 25 de ani, dar a insistat să-și administreze vaccinul dezvoltat de Pfizer și BioNTech pentru a încuraja pe britanici să facă același lucru. Vom discuta în continuare cu Armand Goșo, analist politic, expert în spațiu post-sovietic. Bună seara, Armand! Bună seara! Bună seara! Uite, Armand, dacă ai luat temperatura politică de securitate a statelor din spațiu post-sovietic, ce ai spune? Au febră? Nu au? Sunt pacienții recuperabili sau nu? Pentru Rusia, probabil a fost, pentru Putin personal, probabil 2020 a fost cel mai prost an. A început pe 15 ianuarie cu anunțarea unei modificări a Constituției și îndepărtarea guvernului Medvedev. A continuat cu căderea, prăbușirea, de fapt, a prețului la petrol în urma izbucnirii pandemiei de COVID, cu o foarte discutabilă organizare a referendumului și tot ce ați spus dumneavoastră în materialul prezentat anterior. Toate acestea adunate spun câteva lucruri. Cel mai important dintre ele este că Rusia își pierde influența în fostul spațiu sovietic și că... Ca și în Caucaz, în contextul războiului mai recent între Azerbaijan și Armenia, nu? Exact. Aici m-aș distanța puțin de materialul prezentat dumneavoastră. Eu nu văd o victorie a Rusiei sau că Rusia a tras, nu știu, a punctat în vreun fel în urma acordului din 10 noiembrie. Eu cred că mai degrabă aparent a punctat, introducându-și trupele de menținere a păcii în zonă, dar impactul emoțional este covârșitor. Rusia și-a trădat singurul aliat pe care l-avea în zonă, l-a livrat Turciei. Înțeleg că Rusia are cu Turcia mai multe dosare, Libia, Siria, da. Dar să trădezi un aliat rămas în ciuda unor presiuni occidentale. Dar în cazul ăsta nu a fost cumva nu o trădare, dar mai mult o sabotare a lui Pașinian? Nu, eu nu cred. Eu nu cred că dacă era Sarkisian la putere, Rusia ar fi intervenit. Da. Eu observ tipul ăsta de argumente, dar mi se pare, cum să spun, ușor... superficial. Ușor superficial, hai să zicem așa. Sigur, e de luat în seamă, dar, repet, sunt câteva întrebări aici care ar trebui să se pună. Okay, Armand, spune-ne, te rog, dar în cazul Belorusiei ce se întâmplă atunci?
Moscova îl trădează pe Lukashenko, nu îl trădează, trădează poporul belorus. Ce se va întâmpla acolo? A avut o relație foarte dificilă Moscova cu Lukashenko. Amintiți-vă, da, ultimele săptămâni din campania electorală, ultimele interviuri cu Gordon, cu trei zile înainte de alegeri, cu niște înțepături la Putin din partea lui Lukashenko. Abia după câteva zile după alegerile din 9 august, Rusia intervine și decide să-l sprijine pe Lukashenko și iese cu această narațiune a intervenției occidentale și a Revoluției Colorate care se pregătea la Minsk. Eu cred că Rusia este într-o mare dilemă aici. Nu-l iubește pe Lukashenko, cum nu-l iubește nici pe Dodon. Ar fi interesant de făcut o comparație între acești lideri. Sigur, au calibre cu totul și cu totul diferite, dar în același timp rău cu Lukashenko, dar mai rău fără el. Deci Lavrov, Kremlinul merge în momentul ăsta undeva pe sârmă, nici să nu și ostilizeze populația care e masivă anti-Lukashenko, în același timp nici să nu scape pe Lukashenko din brațe, să nu cumva să spargă, ca să nu vină niște lideri din stradă să pună mâna pe putere, iar până la urmă contează obsesia lui Putin, se vede în deciziile de politică externă pe dosarul Belarus care se iau la Kremlin, anume aversiunea lui Putin față de orice mișcare de stradă, față de orice ocazie în care strada contestă omul de la putere și lideri din stradă ajung în fotoliu de președinte. Deci cu orice poate să fie Putin de acord, numai cu așa ceva nu. De aici și atitudinea, sigur, Putin nu-l simpatizează pe Lukashenko, nu-l iubește. Aveți imaginile de la întâlnirea din 3 septembrie, discuția aceea între ei, se vedea tensiunea, se vedea pe chipul lui Putin un fel de aversiune față de Lukashenko, dacă nu cumva exagerez cuvântul, e prea tare. Dar în același timp îl preferă pe Lukashenko și i-a dat o foaie de parcurs să negocieze o tranziție cu modificarea Constituției, cu niște elemente care sunt foarte complicate. Se vede treaba că e nevoie Lavrov să facă naveta între Moscova și Minsk, să se implice, pentru că foarte greu reușește și sub mare presiune Moscova să-l împingă totuși pe Lukashenko să treacă la modificarea Constituției și la găsirea unei soluții de ieșire din această criză. Armand, ai vorbit de Dodon. Rusia pierde Moldova după alegerile prezidențiale care au avut loc recent și cum crezi, nu știu, va pedepsi cetățenii moldoveni pentru alegerile pe care au făcut-o, fiindcă ultimele reacții ale președintelui Putin sunt, cum să zic, așa, mai diverse în raport cu viitorul relației cu noua președintă. Cred că n-a avut niciodată Moldova, cel puțin în ultimii 10-15 ani. Cred că influența reală a Rusiei în Moldova a fost destul de scăzută. Moldova și din motive mai degrabă care țin de geografie, de așezare geografică, era de mult pierdută pentru Rusia, iar războiul care a intervenit în 2014 între Ucraina și Federația Rusă n-a făcut decât să consfințească izolarea Moldovei, izolarea geografică, pur și simplu, a Moldovei de Rusia. Acum, eu cred că pentru Republica Moldova se deschide o fereastră de oportunitate extraordinară. Ieșirile liderilor ruși pe tema Transnistriei, reacția pe care a avut-o, sigur, e vorba de emoție, e vorba că doamna Sandu a dat acele interviuri în presa ucrainiană, imediat s-au inflamat liderii de la Moscova. Dar totuși, felul în care problema transnistreană a relației cu Moldova a ajuns să apară în conferința de presă anuală a președintelui rus, asta ne confirmă faptul că dosarul Moldova a avansat undeva. Sigur, nu e între primele 10, poate nici între primele 20, dar i se acordă atenție, important. Asta ce îmi spune? Îmi spune că orică e o fereastră de oportunitate pe care și Kremlinul e de acord să o utilizeze în a negocia ceva, orică
în acest moment, pur și simplu, Moscova se teme că dacă nu forțează niște negocieri, nu forțează un aranjament, timpul joacă în defavoarea Moscovei. Și evident că joacă în defavoarea Moscovei, pentru că orice consolidarea statalității Ucrainei va împiedica, va face ca această bucată de teritoriu numită Transnistria să fie tot mai izolată. Și dacă vă uitați și pe rezultatul alegerilor din 29 noiembrie din Transnistria, alegerilor parlamentare pentru Sovietul Suprem, o să constatați că Șerif, gruparea Șerif practic controlează integral. Da, în totalitate. Armand, a menționat războiul ruso-ucrainean și din Donbas și Crimea. Acolo lucrurile stagnează, deci e un conflict care pare să urmeze logica unui conflict înghețat. Zelenski se află într-o situație foarte dificilă. Cum crezi tu, cum vor evolua lucrurile atât în Ucraina propriu zisă, cât și în această relație extrem de dificilă cu Kremlinul? N-aș paria pe faptul că Zelenski se află într-o situație dificilă. Ucraina are un corp politic sănătos, viu. Îl ataci cu un virus, el reacționează, izolează, răspunde, da. Creează anticorpi. Problema nu e Ucraina. Ucraina, eu acum cred că ea pur și simplu vrea să cumpere timp, cât mai mult timp, și să aștepte o mare criză în Rusia. Criză care se profilează deja. Nu întâmplător președintele Putin a început din 2020, deci cu 4 ani înainte de sfârșitul mandatului său, acesta al 4-lea mandat, a început să pregătească un mecanism de, care să-i permită să rămână la putere și mai departe. Sigur, acum a spus că nu știe, nu s-a hotărât. Normal, sunt declarațiile tradiționale ale președintelui Putin. Dar situația din Rusia, uitați-vă la Khabarovsk, uitați-vă la ce s-a întâmplat în Bashkortostan, uitați-vă la nemulțumirea care începe să mocnească peste tot în societatea rusă, și da. O să ne dăm seama că între Ucraina și Rusia, Ucraina pare o chestie mult mai solidă, mult mai viabilă pe termen lung în comparație cu Rusia, care practic dă senzația că e un butoi de pulbere și sunt niște nebuni pe lângă acest butoi care se joacă cu chibriturile. Armand, vreau să întreb, alegerile parlamentare din Georgia au consolidat poziția lui Ivanișvili și a partidului său. Cum crezi tu contestarea acestor alegeri de opoziție, reacția străzii, reacția internațională față de procesul electoral? În ce măsură toate aceste lucruri ar putea să schimbe cumva situația din Georgia și, în general, relația acestei țări cu alte țări din regiune, cu Ucraina, dar și cu Uniunea Europeană în general? Eu cred că Georgia, ca și Ucraina, și îmi place să cred ca și Moldova, sunt țări care s-au orientat definitiv către Occident și vor alături de Occident. Sigur, sunt, să spun, dificultăți de parcurs. Sigur, dacă vă uitați pe istoria politică a Georgiei, o să constatăm că nu există o istorie a parlamentarismului georgian, ceva foarte sofisticat, că viața politică din Georgia are tradiții relativ scurte și că, într-un fel, asistăm la niște procese de acomodare. Sunt niște etape care au fost arse în trecutul apropiat în ultimele 3 decenii. Georgia a avansat foarte mult în apropierea de structurile occidentale, UE și NATO. În același timp sunt și forțe politice interne care în practic nu e o problemă, ele nu vor alături de Rusia, nu vor să întoarcă spatele Occidentului. Pur și simplu ține de o stilistică, ține de exercițiu democratic, de cum să spun, educația pe care o dai unui copil înainte să-l aduci în sufragerie cu musafiri, ca să știe să țină mâinile la masă, să nu-și pună cotul în ciorbă. Eu mai degrabă compar cu așa ceva și n-aș exagera că se întâmplă lucrurile astea. Mie mi se pare inevitabil, iar felul în care de fiecare dată se găsesc niște soluții, totuși mi se pare dătător de speranță. E mult mai util ce se întâmplă pentru societatea georgiană, pentru viitorul democratic
Republica Georgiei, pentru Ucraina, pentru Republica Moldova, să ai astfel de proteste, să trebuiască să pui lideri politici să negocieze, să ajungă la compromisuri, decât să ai un îngheț cum e în Rusia. Pentru că Rusia viitorului va trebui la rândul ei să parcurgă aceste etape pe care, iată, Moldova, Ucraina, Georgia le-a parcurs de ceva vreme. Sunt inevitabile, nu poți să fentezi istoria. Armand, îți mulțumesc foarte mult că ai fost în această seară cu noi. Îți dorim sănătate și ne revedem la anul viitor. La mulți ani, la mulți ani și vouă. Da. Este o evaluare așa foarte, foarte succintă, dar și foarte interesantă. Anul 2020 a fost un an complex, dificil. Tu ce crezi? Ce ne așteaptă în viitor? Cred că din toate aceste provocări trebuie să învățăm să tragem lecții și să încercăm să găsim acele oportunități care să ne facă mai puternici în anul. Eu cred că sunt niște concluzii foarte pertinente. A fost ultima emisiune în acest an. Ne vom revedea, să fim sănătoși, ne vom revedea în anul 2021, în luna ianuarie. Să aveți o seară cât mai frumoasă și sărbători fericite! Thank you.